mare eleganță, este un cățărător foarte tehnic și foarte rapid. Spre deosebire de ceilalți, el deja a reușit să ajungă aici chiar mai bine decât restul. Se grăbește, să sperăm că nu o să facă o greșeală, pentru că e foarte ușor să greșești, mai ales cu prizele astea foarte delicate. Până acum cred că are cel mai bun timp, deci se mișcă foarte repede, vedeți, evoluția este foarte sigură, el se mișcă sigur, știe exact ce are de făcut, nu pierde timp deloc, fiind ușor, nici nu consumă multă energie, el e foarte ușor, vedeți, e subțirel. Ia uitați ce eleganță, foarte frumos. Se vede că are o experiență în spate foarte mare și o experiență la stâncă foarte mare, adică se vede că s-a cățărat mult la stâncă și are un control foarte bun al prizelor, știe că știe exact dacă o priză îl ține sau nu, nu trebuie să stea să cântărească prea mult. E clar unul dintre cei mai buni, priviți cât de bine se mișcă. Haideți să-l aplaudăm puțin. Ale, Patrick! Ale! Structura de dificultate a fost construită anul trecut și este practic cea mai modernă structură din Cuba mondială. Toți cățărătorii o apreciază și spun lucrul acesta și vin cu o mare plăcere aici la Bușteni să participă, pentru că știu că rutele sunt foarte dificile. Și chiar doresc să fie cât mai dificile, să fie cât mai provocatoare. Cățărare e important să accepti provocarea, să-ți dorești să fii cât mai bun, să dorești să te cațări cât mai bine. Patrick nu aplică aceeași tehnică ca ceilalți, vedeți, merge, n-a folosit deloc Ianiru aici, dar cred că va trebui să-l folosească, pentru că el nu a consumat multă energie, dar cred că va reuși să are un alt plan. E important să ai un plan foarte bun, altfel nu știu dacă vei ajunge să
Vedeți? Foarte frumos, extraordinar, să-l aplaudăm un pic. Face spectacol aici. N-a reușit să asigure și o să meargă mai departe puțin. Ale, Patrick, ale! Been around the block, still pack shows in it. Yeah, and now you wanna get with it. See, we come this far, no flags, no gimmick. A&R slipping back, trying to get the package. For starters, my name's Tim Roy for those bitches. Foreign beggars, yeah, you know we went and done did it. From London to the Bay, guess we paid for the ticket. Yeah, we got a whole lot. Pentru cei care nu știu, e mai important să asiguri decât să mergi mai departe. Deci se punctează cu un punct o asigurare și apoi fiecare priză ținută sau fiecare priză este o zecime și priza controlată cu un singur piolet, dar nu cu ambii, este o sutime. Și atunci cel mai important lucru este să asiguri. 1 minute, you have 40 seconds, 40 seconds. Что он делает, блядь? На потолке что мозги ковырял. Он на квалификацию лет вообще ни одной четверки не сделал. Se grăbește pentru că nu mai are prea mult timp și a pierdut mult timp acolo în tavan. Vrea să asigure. Da, deci s-a mișcat bine, foarte bine. Ale, Patrick, ale, 4, 3, 2, 1, time out!